Bună ziua, dragi prieteni! Azi vă arăt ce salvate mele de astea și ce le-am făcut eu singure. Uite, haideți aici. Nu! Haideți aici. Și uite câte salvate am să vă arăt. Una asta, una asta, una... Nu băgați în seamă pe asta. Una asta. Una asta. Una asta. Una asta, una asta, una asta. Și mai salvat și mâine. Haideți să mă schimb. Avem aici QVP-ul care e cel mai ieftin, QVP-ul care îl găsim la preț de 12 volți, 60, fixă la mineral. Haideți să ne schimbăm. Ce preț are? Ce? 500 are. Haideți să ne schimbăm acum. Și boșul? Este preț fără listă, 368. Vedeți unde este la... Averit 4. Asta, perfect. Ceva. O, nu băgați pe asta, înseamnă că e urâtă. Și pa! Ne vedem data viitoare. Pa, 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 pa. Să dați un like și subscribe pe clopoțel și să vă abonați la mine și să vă uitați toată ziua la canalul meu. Mă cheamă Alessandra Sixai. Pa!